Un parei de la Slobozia, boația armânească, Soras Anchisir lucrul de Pohonia și alți feciuriți care vor să spună poezii, va să spună ca fiun pe aradă când va zi la fapt Crăciun. După aia, ca fiun piciuric va zină și Pătârsescu să mi-a zis feciuric să spuneți numai câți ani aveți și m-a zis la grădiniță sau la școală, ca să știm că azi va fi și tu în cursul anului, să vedem cum învițați, m-ați nuseți iznapea de altcineva, nu? Și să puteți să putem să vă învițăm și apoi la școală cu toți colegii a voștri măzâții și armânești și cântete știu, scântă și să zică pe cuvinte armânești. Pareia de Slobozia, Pătârsescu treacă din mintea oații. De pe Floașii. Așa, Cezară... Nu. La Pablo și vă zic, numai mea e asta, Iescu al Gheorghe și al Papu Santa, Nipotul. Și vrea să veniți, vrea să știu. Mama mea este Hertu Maria Cristina și am 10 ani. Mama mea este Cricu Iulia Alina și am 11 ani. Mama mea este Cricu Ana și am 7 ani. Numa mea este Gudu Alexandra Florinea și am 10 ani. Numa mea este Gudu Andreea și am 13 ani. Numa mea este Tașcu Mihaela și am 11 ani. Numa mea este Teo Alexandru Peanci și am 12 ani. Microfonul la Teia. Așa. Că ei cântă mai bine. Pune-l în mijloc. Mulți
Sculați voi mărtihăiați, că ei în ficiorul cunoșteau ca să spună la Dumnezeu. Că acolo la Betleem și spus și în Marisem, acolo s-a amintit Hristolul ce l-a dus și Dumnezeu. Cu a lui multă mari haris, ne ducă pri bună calii, calea bună creștinească, calea îndreaptă omenească. Tia. Înapoi, înapoi, înapoi. La cheia, la cheia. Azi este Colinda, sărbător de daină, picior de tut la olu spun, să amintă Hristol. Mâini, i tată hâria, de-una feată stămăria, de-una feată nimărtată, de Dumnezeu aleată, să aibă un hiu hârios, să-i bagă numai de Hristos și să avem mari finii, cu a lui mari vluii, el vine a oatrul lumii, să-ne iartă a țelmii buni. Bravo. Am să-i urare chima, să ia. Ora seara